Salut, sunt Daniel și în acest video vreau să-ți arăt un polizor unghiular, de această dată de dimensiune mare, care poate folosi accesorii cu până la 230 de mm în diametru, un polizor unghiular de forță. De la Hyundai, bineînțeles, modelul HY AG24230U. Folosim foarte des acest tip de polizor unghiular mare cu disc de 230 de mm sau poate chiar mai mari de atât, atunci când avem nevoie să tăiem mai rapid, atunci când avem nevoie să tăiem mai multe piese deodată sau atunci când avem nevoie să ne băgăm în spații unde de regulă cu cele mai mici nu avem acces, atunci când avem nevoie să avem randament și bineînțeles un confort mare la lucru. Acesta este un model de polizor unghiular destul de puternic, este dotat cu un motor de 2400 de W și poate dezvolta până la 600 de rotații pe minut. Haideți să vă arăt și care este pachetul de livrare, adică în această cutie de carton, un ambalaj de unică folosință din carton, o să găsim bineînțeles pe lângă acest polizor unghiular, la care o să revină imediat apărătoarea pentru discuri, este argintie, după cum observați. Avem aici și o cheie imbus pentru a slăbi acest șurub. Nu este o apărătoare cu repoziționare rapidă, este o apărătoare care are nevoie de această cheie imbus pentru a fi strânsă și securizată pe polizorul unghiular. Bineînțeles că o să găsim tot înăuntru și o cheie pentru fixarea, montarea, demontarea accesoriilor pentru acest model de polizor unghiular de 230 de mm. Avem aici și un mâner lateral, un mâner care, așa cum se poate observa, este construit pentru a oferi o prindere fermă, o prindere sigură și pentru a oferi, bineînțeles, un confort maxim, pentru că este îmbrăcat în materiale care pot prelua o mare parte din vibrațiile pe care le dezvoltă aparatul în timpul lucrului și sigur că se poate monta în 3 poziții, fie pe partea stângă, fie aici deasupra, sunt utilizatori care folosesc aceste polizoare în acest fel, fie bineînțeles pe cealaltă parte, în partea lui dreaptă, ca atare oferă posibilități multiple de a-l controla fie de pe stânga, fie de pe dreapta, cât și de deasupra, după cum ați văzut puțin mai devreme. Și avem bineînțeles și un manual tehnic, cartea tehnică a acestui produs. Aici găsim informațiile tehnice despre acest model de polizor unghiular, cum se folosește, poate nu ați mai folosit până acum sau pentru cei care nu au mai folosit până acum un astfel de aparat, cum se montează bineînțeles accesoriile, cum se montează apărătoarea, mânerul, absolut toate accesoriile cu care vine în această cutie, cum se întreține și așa mai departe. Așa cum puteți observa, această apărătoare necesită puțină migală, avem nevoie de o cheie fixă, ne folosim sigur că da și de imbusul care vine în pachet. Odată ce am securizat-o, am fixat-o foarte bine și ne-am poziționat-o pentru poziția care ne convine nouă cel mai bine, o să ne ofere siguranță și protecție împotriva resturilor pe care le degajă accesoriile de pe polizorul unghiular. Hai să vedem puțin cum arată și ce oferă acest model de polizor unghiular și vom vedea și câteva cadre din timpul demonstrațiilor în sarcină. Și aș vrea să încep cu fantele de aerisire, care sunt foarte generoase. Găsim fantele de refulare aici în partea din față, la carcasa pinioanelor, și bineînțeles că găsim și aici în partea din spate. Aerul circulă în această direcție, se trage prin partea din spate și este refulat prin partea din față. După cum observați, sunt destul de generoase și asta ne indică faptul că motorul o să fie foarte bine răcit și în mod normal ar trebui să aibă bineînțeles o durată de viață mult mai mare. Avem aici două capace pentru a vizita rapid și schimba, dacă este nevoie, perile colectoare. Avem un motor cu perii colectoare pe acest aparat, iar aceste două capace sunt foarte ușor de desfăcut. Avem unul pe partea stângă, celălalt pe partea dreaptă și în acest fel putem să vizităm noi care este starea perilor colectoare și dacă este nevoie să le schimbăm. În partea din spate, un mâner destul de mare, destul de confortabil, oferă o prindere sigură. Avem și această buză, dacă pot să-i spun așa, din plastic. De aici îl putem apuca în momentul în care ne-am terminat treaba, vrem să-l lăsăm jos și vrem să-l apucăm dintr-o poziție mai sigură sau vrem să-l tragem undeva la o înălțime după noi și nu vrem să riscăm să-l prindem de mâner, care în acest fel ar putea acționa comutatorul. Ca atare oferă această gaică, această ureche din plastic și în acest fel putem să-l cărăm undeva pe scări la înălțime, pe o scară, acolo unde avem nevoie să-l folosim fără să-l mai scoatem din priză. Întrerupătorul este de tip cioc de papagal, adică trebuie acționat făcând două mișcări pentru siguranță, bineînțeles. Se împinge prima dată în față acest cioc
loc, după care se acționează și întrerupătorul. Nu este unul care se poate bloca, după cum observați, el revine la poziția off și avem, bineînțeles, și un cablu de alimentare, un cablu cu lungimea de 2 metri, care ne oferă o libertate destul de bună, zic eu, atunci când avem nevoie să folosim acest model mare cu disc de 230 de mm. Dacă nu am menționat puțin mai devreme, motorul este unul destul de puternic, 2400 de W, 6000 de rotații pe minut și este un model dotat cu pornire lină sau soft start, adică accesoriul nu o să se învârtă brusc dintr-o dată, nu o să creeze acel șoc la pornire, se învârte treptat până când ajunge la turația maximă de 6000 de rotații pe minut, o funcție pe care foarte mulți utilizatori o preferă și acest lucru nu conferă doar o lejeritate și un confort mai mare în timpul utilizării, dar poate fi folosit, bineînțeles, și alimentat de către un generator pe benzină sau dacă avem rețele mai mici, mai slabe, care nu fac față la tensiunea necesară, poate să le protejeze pornind în acest fel. Acesta este modelul de polizor unghiular cu disc de 230 de mm maxim de la Hyundai, modelul HY AG 24230U. Dacă doriți să aflați mai multe detalii, fie despre acest model, fie despre celelalte modele de polizoare unghiulare pe care le găsiți în gama celor de la Hyundai, vă așteptăm oricând să ne vizitați pe expotechnica.ro.